E ca un fel de revoltă împotriva a ceva ce nu reușești să indici cu aceeași precizie cu care ai spune șeful meu e de vină. Colegii sunt insuportabili. Partenerul e indiferent sau singurătatea în care trăiesc e pur și simplu teribilă. Putem crea o lentilă pentru criza de la mijlocul vieții? Și dacă da, ce vedem prin ea? Lumea e ceea ce este. Indiferentă, fără plan, fără scop. Nici ploaia nu cade pentru tine, nici soarele nu răsare în cinstea ta. Atingi un nivel pentru care te-ai zbătut ani. O promovare, un proiect terminat, un copil crescut și plecat din casă. Și în loc de împlinirea pe care o așteptai, dacă ești aici, înseamnă că te preocupă schimbările care apar la mijlocul vieții sau după această etapă. Schimbări pe care, dacă nu le înțelegi, pot deveni ceea ce numim depresie, burnout sau, poate mai frecvent decât credem, se pot transforma într-o decizie bruscă și insuficient analizată de a lăsa totul baltă și a o lua de la capăt. Poate că știi despre ce vorbesc din proprie experiență sau din ceea ce ai văzut în jur. Acum, ce face de obicei un om în această situație? Evident că se întreabă de unde vine neliniștea și încearcă să o localizeze, să-i găsească o cauză logică. Și o atribuie partenerului, carierei, corpului care îmbătrânește sau relațiilor care s-au răcit. Și mintea logică are dreptate. Acele schimbări de relație sau de corp nu sunt doar în mintea omului, sunt absolut reale. Dar uneori protestul e mai adânc și mai greu de numit. E ca un fel de revoltă împotriva a ceva ce nu reușești să indici cu aceeași precizie cu care ai spune șeful meu e de vină. Colegii sunt insuportabili. Partenerul e indiferent sau singurătatea în care trăiesc e pur și simplu teribilă. Și pentru că nu poți numi acest ceva, îl numesc alții în locul tău și îi spun criza de la mijlocul vieții sau oboseala existențială sau uneori depresie mascată. Astăzi îți propun să descoperim împreună cum ar fi numit această situație Albert Camus, scriitor, gânditor, laureat Nobel, cel care a scris în 1951 o carte despre oamenii care spun nu. Te invit să ne gândim la ce înseamnă să te revolți în viața ta și ce se întâmplă cu acea revoltă dacă nu știi să te raportezi la ea. Cartea se numește L'homme révolté, omul revoltat, și e una dintre cărțile de filosofie pe care le găsesc extrem de relevante pentru munca mea de psiholog. Îți amintesc că pe canalul acesta aduc lentile diferite, din artă, din literatură sau din filosofie, și le pun în contact cu ceea ce trăim în a doua jumătate a vieții. Desigur că nu toate lentilele se potrivesc tuturor. Unele rezonează cu structura ta, cu valorile tale, cu modul în care gândești lumea, iar altele nu. Și asta e acceptabil, pentru că nu există o soluție universală. Nici nu cred că este posibil să găsim una. Dar există oglinzi orientate în diferite direcții și poate că aceasta va fi orientată către tine. Dacă vrei să înțelegi filosofia lui Camus în profunzime, există multe canale excelente pe YouTube cu specialiști care o explică riguros. Eu nu-ți propun asta pentru că eu sunt psiholog, nu filosof. Și apropo, nici Camus nu se considera filosof. Spunea că dacă vrei să scrii filosofie, mai bine scrii romane. Iar acest răspuns îmi place foarte mult. Ceea ce mă interesează pe mine e altceva. Ce se întâmplă dacă luăm viața lui Albert, ceea ce putem compune ca psihobiografie din resursele care există, și le punem alături de această carte specifică? Putem crea o lentilă pentru criza de la mijlocul vieții? Și dacă da, ce vedem prin ea? Și iată ce am găsit și ce sper că vei prelua din episodul de astăzi. Mai întâi, un diagnostic mai precis decât cel obișnuit. Da, te revolți. Și întrebarea e, împotriva a ce? Împotriva a ce cu adevărat? Revolta asta are un obiect precis, unul interior, un mecanism pe care odată ce îl recunoști, îl vei vedea peste tot în propria viață. Îl vom numi totalitarism interior, un concept pe care îl putem deriva din gândirea omului revoltat al lui Camus. Al doilea lucru e o hartă a capcanelor. Când simți că ceva trebuie schimbat, există două ieșiri care par opuse, dar care sunt în logica lor profundă aceeași soluție ce poate duce către o fundătură. Știind care sunt aceste capcane, ai mai multe șanse să le eviți,
sau să le recunoști dacă ești deja în una dintre ele. Și al treilea lucru e poate cel mai contraintuitiv. Tensiunea pe care o simți, acel nu știu cine mai sunt, nu știu ce mai vreau, e punctul de inflexiune, locul din care ceva real poate apărea. Dacă nu te grăbești și îți dai timp și atenție, din locul acesta, poate crește ceva. Dar dacă o tratezi ca pe o urgență și o elimini imediat cu o decizie forțată, riști să pierzi tocmai ceea ce era valoros în ea. Acestea sunt cele 3 momente cheie ale discuției de azi și le vom construi cu ajutorul psihobiografiei lui Camus și al cărții Omul revoltat. Și le las, cum fac de obicei pe canal, deschise, ca proiecții sau ca ipoteze. Poate că azi Camus va fi lentila care face lumină în demersurile tale de autoînțelegere, sau poate că pur și simplu nu ți se potrivește. Dar merită să încercăm. Ești la Adrăica și cum mai știi, un podcast care pune alături psihologia de artă, literatură și poezie pentru a te ajuta să te înțelegi mai bine, mai ales în a doua jumătate a vieții. Să începe cu psihobiografia lui Camus, ca demonstrație vie. Albert Camus s-a născut în 1913 în Algeria, pe atunci colonie franceză. Tatălui a murit în primul război mondial, când Albert avea mai puțin de un an. A crescut în sărăcie, cu mama lui care era semi-analfabetă, parțial surdă și care avea o ocupație de muncitoare necalificată. Și cu bunica și unchiul lui într-un apartament mic din Alger, fără să aibă acces la bibliotecă sau la condiții care să-l stimuleze intelectual. Cel care a salvat traiectoria lui a fost un profesor de școală primară, lui Germain, care i-a observat inteligența și l-a ajutat să obțină o bursă pentru liceu. Ani mai târziu, când a primit premiul Nobel, Camus i-a scris lui Germain înaintea oricui altcuiva. Scrisoarea aceea există și e foarte emoționantă și vreau să citez din ea. Fără dumneavoastră, fără mâna aceea afectuoasă întinsă copilului sărac care eram, fără învățătura și exemplul dumneavoastră, nimic din toate acestea nu s-ar fi întâmplat. Sunt convinsă că această influență a fost reală și spune multe despre ce înseamnă să dai șansă unui copil. La 17 ani, în 1930, a fost diagnosticat cu tuberculoză. Tuberculoza era boala cartierelor sărace din Algeria anilor 30, zone suprapopulate, cu locuințe neaerisite, cu oameni cu imunitate slăbită de malnutriție. E greu să nu faci legătura cu apartamentul mic în care trăia îngrămădit cu membrii familiei sale. Camus însuși o numea mai târziu boala mizeriei. Boala aceasta, la acea vreme, nu era ceea ce este astăzi, ci era o sentință spre o boală gravă, chiar mortală, cu un termen neprecizat. Și din cauza ei, Albert a trebuit să renunțe la fotbal, la care era foarte bun și pe care îl practica cu pasiune, și tot tuberculoza i-a blocat accesul la cariera universitară, pentru că cei cu boli contagioase nu puteau preda în funcții publice. Și astfel a fost mereu forțat să trăiască cu conștiința că propriul corp era fragil, că sănătatea lui se putea degrada oricând și că nu e liber să facă orice. Și, din păcate, tuberculoza lui s-a reactivat de mai multe ori de-a lungul vieții. Pe baza experienței mele cu pacienți cu boli cronice, eu aș specula că tuberculoza aceasta i-a modelat filosofia, într-o măsură destul de mare, așa cum s-a întâmplat de altfel și cu Rolomei, dacă vă amintiți, din episodul despre Matisse și Redon. Și el a stat 18 luni în sanatoriu cu tuberculoză și a ieșit de acolo cu o întreagă teorie despre anxietate și despre sens. Și putem presupune că un tânăr inteligent care știe de la 17 ani că propriul corp poate ceda în orice moment, nu doar filozofează despre limite, ci le și trăiește. Și poate că de asta a și examinat Camus cu atâta interes limitele existenței. Dar anticipez, revin la biografia lui din care voi puncta contextul apariției cărții pe care am ales-o pentru episodul de azi. Facem așadar un salt în 1951, când se publică Omul revoltat, cartea despre care vorbim astăzi.
Camus avea 37 de ani. Era deja celebru în Franța, fiind considerat una dintre marile voci morale ale generației postbelice. Și tocmai de aceea cartea asta a declanșat o ruptură care l-a costat enorm. L'Homme revolte vine pe o poziție care aparent e de contrarian, dar pe care după atâtea decenii observăm că de fapt este nu doar o opoziție, ci o poziție nouă. Cartea e o critică a revoluțiilor care devin totalitare, a violenței justificate în numele unui ideal abstract. Prietenul și rivalul lui intelectual, Jean-Paul Sartre, era extrem de angajat pe direcția opusă. El era convins, a fost convins o vreme că violența revoluționară poate fi justificată în numele unui scop suficient de nobil. Și de aceea el refuzase să condamne public, spre exemplu, crimele stalinismului. Sartre adoptase poziția cum că scopul scuză mijloacele, da? Cumva ceea ce Camus demonta în această carte. Și ziarul condus de Sartre, L'État modern, a publicat o recenzie care a fost distrugătoare la adresa cărții lui Camus. Bineînțeles că articolul care a apărut acolo, deși fusese scris de Francis Janson, fusese aprobat, fusese publicat cu binecuvântarea lui Sartre și era un articol scris fără milă. O profesoară de la Oxford, Christina House, notează că recenzia a fost foarte critică, chiar crudă, și că ataca politica lui Camus, dar îl și ataca spunând că nu e filosof și că n-a citit toate cărțile pe care pretindea că le-a citit. Camus, care era extrem de mândru de această carte, bineînțeles că a fost extrem de afectat și a reacționat intens, alegând să-i răspundă direct lui Sartre și nu lui Janson, cel care publicase articolul. Și când a citit articolul, Sartre a replicat foarte sarcastic, cum era felul, că am cel puțin asta în comun cu Hegel. Camus nu ne-a citit pe niciunul dintre noi. Ce jignire! Cel care îi fusese prieten îl degradează public pe Albert. Vă puteți imagina că cei doi nu și-au mai vorbit, iar ruptura a fost completă și publică și prietenia lor nu s-a mai reparat niciodată. Și ca să înțelegi de ce poziția lui Camus era cu adevărat diferită, nu era o cale de mijloc sau un compromis intelectual, ci pur și simplu un alt nivel conceptual, te invit să te gândești un pic la Viktor Frankl, în lagările de concentrare. Pentru că el, când totul îi fusese luat, după cum știți din biografia lui, și libertatea și familia, el se confrunta cu două răspunsuri aparent opuse. Avea de ales între a lupta cu tot ce rămăsese sau a ceda și a muri. Și Frankl a găsit o a treia cale, pe care niciuna dintre cele două tabere nu o vedea măcar ca o opțiune. Libertatea de a-și alege atitudinea față de ceea ce nu putea controla. Ei bine, această poziționare nu este un punct de mijloc între luptă și abandon. Este pur și simplu un nivel complet diferit de a pune problema. Și am amintit despre Frankl pentru a înțelege mai ușor faptul că și Albert Camus făcea același lucru, dar față de capitalism și comunism. El nu alegea una sau alta, ci arăta că ambele acceptau aceeași premisă greșită, că violența poate fi justificată de un scop suficient de nobil. Și tocmai de aceea nimeni nu știa unde să-l plaseze și poate că de aceea îl și atacau cu toții. Prin urmare, el a fost atacat, caricaturizat, marginalizat. Uh, Cum nu l-au numit? Moralist mic burghez, un naiv, un intelectual depășit. În acest context, poate că spui că ar fi fost bine ca Albert Camus să cedeze, să-și nuanțeze poziția și să se apropie înapoi de stânga intelectuală, care era dominantă în epocă, și astfel să-și recupereze apartenența și statutul printre intelectuali. Dar Camus nu ar fi fost Camus dacă ar fi făcut asta. A preferat marginalizarea în locul trădării propriului angajament. Pe moment, evident că a avut mult de pierdut. Totuși, cred că, cel puțin în această dispută, pe termen lung, Camus a câștigat în fața lui Sartre.
Dar ce nu văzuse sau nu-i convenise lui Sartre să recunoască că văzuse în cartea fostului său prieten? Chiar era o carte cu idei care șchiopătau? Profesorul David Walker, specialist în biografia lui Camus la Universitatea din Sheffield, subliniază ceva ce rareori se menționează despre această carte. Camus însuși regreta că nimeni nu a luat în serios alternativa pe care o propunea în Rebelul. O stângă non-comunistă, libertariană, care refuza atât capitalismul cât și comunismul. Era, deci, anticapitalist și anticomunist în plină epocă a războiului rece. Deci nu primea binecuvântarea niciuneia dintre tabere. Walker spune direct despre Albert Camus că era prins între două blocuri opuse și propunea o alternativă reală, dar era ignorat tocmai pentru că refuza să aleagă o tabără absolută. Sună familiar, nu? Voi mai menționa un ultim moment biografic, cel din 1957, când Camus primește Premiul Nobel pentru literatură la 44 de ani. Tragedia face ca 2 ani mai târziu, pe 4 ianuarie 1960, Camus să moară într-un accident rutier, pe care îl putem numi absurd, în Franța. Camus se retrăsese să scrie la ultimul său manuscris, romanul Primul om, și își luase un bilet de tren ca să revină la Paris. Dar în ultimul moment, prietenul său, faimosul editor Michel Gallimard, îi propune să meargă înapoi împreună cu soția și fiica lui în mașina lor de lux. Camus, cu biletul de tren în buzunar, se urcă în mașină, pune bagajele cu manuscrisul în portbagaj și pornesc la drum. Mașina iese de pe carosabil, cel mai probabil din cauza unui cauciuc care explodează și se lovește de copaci. Albert moare pe loc. Gallimard câteva zile mai târziu. Scriitorul avea 46 de ani, vârsta la care mulți dintre oamenii cu care lucrez simt că abia acum încep să înțeleagă ceva despre propria viață. Camus murea exact la vârsta la care alții intră în criză. Și cu toate că nu a prins viața de după 50 de ani, cum e și numele canalului, cred că ceea ce a gândit el este relevant pentru comunitatea de aici, pentru că a reflectat cu o luciditate rară asupra existenței umane. Și unele dintre ideile lui acoperă un teritoriu pe care mulți dintre noi îl parcurgem acum, la vârsta la care el nu mai era. Că tot vorbim de mijlocul vieții, dacă te numeri și tu printre persoanele preocupate de schimbările psihologice de la această vârstă și încă nu ai descărcat caietul de lucru pe care l-am creat pentru a-ți investiga criza de la mijlocul vieții, nu uita să o descarci din descriere. Acum să vorbim mai mult despre carte, dar desigur că nu voi prezenta tot eseul, ci doar ce ne trebuie pentru a înțelege concepte cheie. Ca să înțelegem de ce Camus ajunge la revoltă, trebuie să facem un pas înapoi și să-ți prezint conceptul de absurd din Mitul lui Sisif, carte publicată în 1942, deci în plin al doilea război mondial. Ca o paranteză, reține că Albert Camus, tot din cauza tuberculozei, nu a fost înrolat în armată. La 27 de ani, când terminase de scris Mitul lui Sisif, deși nu era soldat, el era implicat în realitatea războiului, activând în rețeaua clandestină de rezistență Combat, al cărei ziar îl va și conduce curând. Așadar, care e ideea cu absurdul? Ideea pe care o formulează pe când era încă atât de tânăr. Spune Camus că absurdul nu este o proprietate a lumii, deci ar fi incorect să afirmăm că lumea în sine este absurdă. Lumea e ceea ce este, indiferentă, fără plan, fără scop. Nici ploaia nu cade pentru tine, nici soarele nu răsare în cinstea ta. Universul e pur și simplu acolo, fără memorie și fără intenție. Și asta e un fapt. Nu e nici de admirat, nici tragic în sine. Și nici noi, oamenii, nu suntem absurzi în sine. Suntem ființe care caută sens, care construiesc planuri, narațiuni, sisteme de valori, întrebări despre ce înseamnă o viață bine trăită. Această nevoie de sens e și ea pur și simplu parte din ceea ce suntem. Nici asta nu e tragic în sine. Și atunci, dacă lumea în sine nu e absurdă și nici noi ca oameni nu suntem absurzi, de unde a scos Camus absurdul existenței umane?
Poate că absurdul sună abstract, dar Camus însuși îl descrie în termeni foarte concreți. Și am să citez. Trezitul de dimineață, tramvaiul, 4 ore la birou, masa, tramvaiul, 4 ore de muncă, masa, somnul și lunea, marțea, miercurea, joia, vinerea, sâmbăta, conform aceluiași ritm. Am încheiat citatul. Momentul absurdului nu e rutina în sine. E clipa în care rutina devine conștientă și te întrebi brusc, pentru ce? Și lumea nu răspunde. Sau un alt moment pe care îl recunoști poate mai bine. Atingi un nivel pentru care te-ai zbătut ani. O promovare, un proiect terminat, un copil crescut și plecat din casă. Și în loc de împlinirea pe care o așteptai, există o stare de amorțeală ciudată. De parcă universul nu confirmă că a meritat atâta efort. Dar nici nu îți infirmă într-un mod clar. Pur și simplu își vede de treabă indiferent. Ăsta este absurdul camusian. Tensiunea dintre nevoia noastră adâncă de confirmare și indiferența completă a lumii, care nu răspunde niciodată cu da, a meritat. El demonstrează în mitul lui Sisif că absurdul apare în coliziunea dintre aceste două realități, dintre setea noastră de sens și tăcerea completă a lumii care nu răspunde. Noi întrebăm și lumea nu răspunde. Noi construim și lumea dărâmă. Noi vrem să dureze și totul trece. Absurdul e în această prăpastie dintre ce cerem și ce primim. Prin urmare, nu este în noi și nici în lume, ci în întâlnirea, în relația dintre ele. Poate că ți se pare un pic teoretic ce spun eu despre absurd, dar să luăm chiar viața lui Camus ca exemplu. Spuneam că pe 4 ianuarie 1960 Albert era în mașină undeva pe drumul spre Paris, așa cum ți-am povestit. Să ne-l imaginăm. Poate râdea cu Michel și familia lui. Sau poate că în momentele de tăcere se gândea la manuscrisul lăsat pe care ardea să-l termine, la fraza pe care nu o finisase suficient sau la capitolul care îi se contura în minte. Sau poate făcea planuri împreună cu Galimard despre niște proiecte viitoare. Poate simțea că în sfârșit romanul prinde forma pe care o căutase ani de zile. Înăuntrul lui era un om viu, cu direcție, cu continuitate, cu un fir pe care voia să-l ducă mai departe. Asta era lumea lui. Intenție, sens și dorința de a termina ce începuse. Și în același moment, undeva sub mașină, un cauciuc cedează. Un fapt fizic mic, fără semnificație proprie. Cauciucul nu știa că în mașină era Albert Camus. Și mașinii nu-i păsa că în portbagaj era un manuscris neterminat. Lumea era complet indiferentă la poveste și la faptul că omul acela avusese tuberculoză la 17 ani și că supraviețuise, că scrisese în clandestinitate în timpul ocupației germane în Franța sau că primise Nobelul sau că acest om mai avea atâtea de demonstrat. Mașina a lovit copacii și nimic în lume nu s-a cutremurat după. Lumea exterioară a continuat să fie exact cum era, oarbă, indiferentă și fără memorie. Noi, care privim din afară, întrebăm imediat, de ce tocmai el, de ce tocmai atunci? Și lumea nu răspunde. Nu pentru că ar ascunde ceva, ci pentru că nu are nimic de spus. Coliziunea dintre ce trăia Albert în interiorul acelei mașini și ce s-a întâmplat cu mașina aceea. Aici este prăpastia. Aici este absurdul. Exact ce tocmai am descris. Și atunci, ce faci cu constatarea asta? Camus identifică 3 reacții posibile. Prima, e saltul de credință. Alegi să crezi în ceva care transcede absurdul. Dumnezeu, istoria, știința, o ideologie, orice ai alege,
Ceea ce faci de fapt este să construiești un sistem de sens și să te refugiezi în el. Camus înțelege înclinația și nevoia, dar spune că este o formă de evaziune. A doua reacție de răspuns este sinuciderea. Dacă nu există sens, de ce să mai continui? Și pe aceasta Camus o respinge categoric. Și al treilea răspuns e revolta. Să accepti absurdul cu luciditate deplină și să continui să trăiești, să creezi, să iubești în pofida lui. Deci să-l recunoști, deși poate era mai ușor să pretinzi că nu există. Mă opresc o clipă și te întreb direct, în care dintre aceste trei căi te recunoști acum? Poate că ai ales saltul de credință și asta poate arăta în moduri foarte diferite astăzi. Unii caută răspunsuri în spiritualitate sau în comunități religioase. Alții și-au găsit ideologia în mișcări de dezvoltare personală sau în grupuri de stil de viață, în diete sau în practici de wellness care promit o ordine clară a lucrurilor. Alții în certitudinile politice, oricare ar fi ele, pentru că știm că extremele dau întotdeauna răspunsuri simple. Toți caută același lucru. Un sistem care să dea un răspuns sigur și clar întrebărilor deranjante. Sau poate că ai ales sau ești tentat să alegi retragerea totală. Există oameni care la un moment dat au lăsat totul și au ales o viață radical diferită. Și fenomenul acesta nu e marginal. Mi-amintesc că am citit un articol acum ceva vreme despre Rusia anilor 2000, când sute de oameni educați, avocați, ingineri, oameni de afaceri, s-au mutat în sălbăticia Siberiei, în sate construite de la zero, fără curent, fără apă curentă, convinși că civilizația s-a terminat și că trebuie să o ia de la capăt. Sau la altă scară, anii sabatici, relucări radicale, renunțarea la o carieră la care cineva a muncit decenii, sunt și acestea variații ale retragerii. Credință, retragere, ce mai există? Revolta. Poate că simți că ceva protestează, că sistemul pe care l-ai construit nu mai e al tău și este clar că vrei să creezi ceva diferit. Dar nici retragerea totală nu ți se potrivește și nici răspunsurile gata făcute nu te conving. Aceasta e poate cel mai incomod loc în care poți fi. Pentru că nu ai încă soluția, ci ai doar întrebarea. Și tocmai de asta suntem azi aici. Omul revoltat pornește exact de unde se oprește mitul lui Sisif. Presupune că ai ales revolta și te întreabă. Bine, ai ales să te revolți în fața absurdului. Dar cum? Ce fel de revoltă și cu ce preț? Și pentru că am amintit despre Sisif, înainte să mergem mai departe, vreau să te întreb ceva. Sunt convinsă că ai auzit de Sisif, personajul din mitologia greacă, condamnat să urce un bolovan pe un munte pentru eternitate. Iar de fiecare dată când ajungea sus, bolovanul se rostogolește înapoi. Camus îl ia ca metaforă pentru condiția umană. Omul care face același lucru zi de zi, conștient că nu va ajunge la un capăt definitiv și care totuși continuă. Vreau să te întreb, tu te-ai simțit vreodată Sisif? Dacă da, te rog scrie-mi în comentarii. Și acum continuăm discuția despre absurdul acesta sisific și omul revoltat. Profesorul londonez Peter Dunwoody explică undeva această trecere de la absurd la revoltă cu o claritate pe care mi-am notat-o, o să vi-o spun și eu, pentru că o găsesc didactică și intuitivă. El spune că dacă absurdul este tensiunea dintre dorința umană de sens și refuzul lumii de a-l oferi, așa cum am văzut mai devreme, atunci revolta e un pas mai departe. E conștientizarea că acest refuz al lumii constituie o nedreptate metafizică și că a-i opune rezistență are sens. Iată cum se adâncește gândirea lui Camus. Absurdul te face lucid, dar luciditatea singură nu e suficientă. Revolta este cea care te pune să acționezi, adică îți dă ceva de făcut cu acea luciditate. Iată un citat din carte pe care mi l-am notat și care explică mai clar decât toate cuvintele mele această perspectivă. Și citez. Revolta metafizică este mișcarea prin care omul protestează
împotriva condiției sale și împotriva întregii creații. Sclavul rebel afirmă că există în el ceva care nu va tolera modul în care stăpânul său îl tratează. Rebelul metafizic declară că e frustrat de univers. În ambele cazuri, nu e o simplă negație. În ambele găsim o judecată de valoare, în numele căreia rebelul refuză să aprobe condiția în care se află. E foarte clar și aparent simplu, nu-i așa? Și marea filozofie apare atunci când ne întrebăm: bine, bine, mă revolt, dar de unde și până unde? Există limite? Răspunsul lui Camus la această întrebare e cel care ne interesează. El urmărește cum revolta se poate corupe, adică cum un gest care pornește dintr-un impuls nobil ajunge, dacă este dus la extrem, tot într-o fundătură. Eu am crescut auzind în jurul meu comentariul despre comunism că intenția comunismului a fost bună, dar rezultatele lui au fost dezastruoase. Exact la asta se referă și Camus. Și el descrie două tipuri de eșec. Primul este negația totală. Exemplul lui Camus este poetul Arthur Rimbaud, unul dintre cei mai mari poeți francezi din secolul XIX, care avea o voce complet originală. Ce face acest poet? La 19 ani se supără pe viață și renunță la scris, plecând în Africa să fie negustor de cafea și de arme. Și alege astfel să se oprească pentru totdeauna din scris poezii. Pentru Camus, acest gest înseamnă că Rimbaud a spus: dacă lumea nu poate fi perfectă și tensiunea aceasta nu poate fi rezolvată, atunci mai bine aleg tăcerea completă. Și este un bun exemplu despre un om care a ales ieșirea din tensiune prin negare totală. Camus îl admiră și consideră că ceea ce a făcut Arthur Rimbaud este un gest autentic, radical și îl vede ca fiind un gest curajos. Însă, din punct de vedere al revoltei, consideră că este un eșec. Pentru că Rimbaud a cedat în fața absurdului, în loc să rămână în el și să creeze în limitele lui. Mă întreb dacă recunoști poate acest gest în viața de zi cu zi, chiar dacă la o altă scală. E omul care, la 45 sau 50 de ani, când realizează că viața n-a ieșit cum a plănuit, întrerupe tot. Poate că nu chiar că se rupe de tot și de toate, dar poate că o ia de la zero într-o relație nouă sau chiar într-o carieră nouă. Și asta vedem mai des și pare curaj și uneori chiar este curaj, dar cel mai adesea e același tip de gest absolutist. Ieșire din tensiune prin negare, în loc de a rămâne în realitate și a lucra cu ea. Camus ia în discuție și pe suprarealiști, cu André Breton în frunte, cărora le reproșează refuzul total al oricărei determinări, felul în care ei pretind o eliberare absolută de orice formă. Breton însuși a scris în primul manifest suprarealist că frumusețea autentică apare doar din hazard pur și din asocieri complet întâmplătoare, astfel refuzând orice determinare exterioară. Camus, desigur, îl respecta și pe Breton ca artist, dar îl critică pentru același motiv. Spune că și Breton vrea să iasă din tensiune prin zgomot absolut, adică prin libertate totală, fără limite și fără responsabilitate față de nimeni. Și poate că e mai greu să recunoști acest tip de reacție în jurul tău, dar am să-ți dau un exemplu din lumea de astăzi despre omul care, la mijlocul vieții, decide că toate regulile după care a trăit au fost impuse din exterior, de părinți, de societate, de așteptările celor din jur, și că de acum trăiește exclusiv după propriile impulsuri, fără nicio constrângere. Este ceea ce se numește nomadism digital și este un fenomen real care a explodat după pandemie. Sunt oameni, mulți, care au decis că orice formă de stabilitate e o capcană. Contractul pe termen lung, apartamentul cumpărat, orașul în care rămâi, relația care cere angajament sau cariera cu traiectorie fixă și trăiesc cu ajutorul laptopului, schimbând orașele la câteva luni, fără să aibă o adresă permanentă
și numesc asta libertate. Și mulți dintre ei sunt în mod real fericiți, cel puțin un timp. Dar Camus nu întreabă dacă ești fericit în cartea lui. El întreabă cu ce material lucrezi. Și spune că omul care tratează orice înrădăcinare ca pe o amenințare și orice durată ca pe niște potențiale cătușe, nu evită constrângerile, ne învață el, ci evită materialul realității. Relația care devine dificilă după 2 ani sau locul în care trebuie să începi să investești după o perioadă sau chiar proiectul care nu mai este nou și incitant. Toate astea sunt locuri în care ar putea apărea ceva real dacă ai rămâne. Și plecând înainte ca tensiunea să devină operă, nu te eliberezi de ea. De fapt, o amâni. Și libertatea totală, la un moment dat, produce același paradox pe care Camus îl vedea la Breton. Omul care a aruncat orice constrângere rămâne fără nimic din care să creeze. Asta a fost negația. Acum să ne uităm la polul opus, la totalitarism. Mecanismul, spune Camus, e de fiecare dată același. Tot începe cu o revoltă legitimă împotriva nedreptății sau a exploatării și se transformă într-un ideal absolut, în numele căruia se poate și ucide. Când viitorul este idealizat, el devine mai important decât prezentul. Și ce a însemnat asta, din punct de vedere istoric, știm cu toții. Că oamenii reali au devenit sacrificabili în numele unui scop abstract. Da? Revoluționarul care a spus inițial nu mai accept asta, ajunge să justifice teroarea și uciderea unor grupuri în numele istoriei. Să ne gândim doar un pic la Lenin și vom înțelege exact despre ce este vorba. Și pentru că suntem în inima acestei distincții, citesc din nou direct din carte. Revolta nu reprezintă în niciun fel o revendicare a libertății totale. Dimpotrivă, ea pune libertatea totală în fața unui veritabil complet de judecată. Ea atacă în mod specific puterea nelimitată, care îi arogă dreptul unui superior să încalce o frontieră interzisă. Rebelul revendică, fără îndoială, un anumit grad de libertate pentru sine, însă dacă rămâne consecvent, nu cere niciodată dreptul de a distruge existența și libertatea celorlalți. El nu îngăduie umilirea nimănui. Libertatea pe care o revendică pentru sine, o cere pentru toți. Libertatea pe care și-o refuză, o interzice tuturor. El nu este doar sclavul care se ridică împotriva stăpânului, ci omul care protestează împotriva lumii în care există stăpâni și sclavi. Am încheiat citatul. Iată deci ce propune Camus. O revoltă care rămâne fidelă originii ei, adică refuzul de a accepta că un om poate fi sacrificat pentru un scop abstract, oricât de nobil ar părea acel scop. Între neant și totalitarism mai există ceva? Sau asta este, alegem fie una, fie alta? Camus găsește un al treilea drum. Puteți ghici care este? Și de ce vorbesc eu astăzi, de fapt, despre Camus? Iată, el îl găsește în artă și în figura artistului autentic, care este pentru el modelul omului revoltat cu adevărat. Ce face artistul autentic? Privește lumea și spune: ceea ce există acum nu e suficient, trebuie să fie altfel. Dar în loc să fugă de realitate sau să o demoleze și să o anuleze, o transformă. Și Camus dă câteva exemple. Îl evocă pe Marcel Proust, care nu a inventat o altă copilărie, ci a lucrat cu cea pe care o avea, cu pierderea, cu boala, cu memoria, cu tot ce a fost acolo. Și a transformat-o în ceea ce știm acum că reprezintă opera lui de artă. Sau dă exemplul lui Vincent van Gogh, care nu și-a dorit altă lumină sau alte flori sau alt cer înstelat decât cel care exista. Pictorul a luat lumea aceea, dificilă și aspră, și a lucrat cu ea până când a scos ceva ce nu exista înainte. De altfel, însuși Van Gogh a scris și, citez,
Pot foarte bine să mă lipsesc de Dumnezeu, atât în viață cât și în pictură. Dar nu mă pot lipsi de ceva mai mare decât mine, care este viața mea, puterea de a crea. Am încheiat citatul. Și tot Camus, în aceeași secțiune despre artă și revoltă, scrie: este imposibil să dai o descriere clară a lumii, dar arta ne poate învăța să o reproducem, așa cum lumea însăși se reproduce în cursul mișcărilor sale eterne. Marea primordială repetă neobosit aceleași cuvinte și aduce la țărm aceleași ființe uimite. Merită să stăm puțin cu acest citat. Marea primordială repetă neobosit aceleași cuvinte și aruncă pe același țărm aceleași ființe uimite. Camus descrie condiția umană recurentă. Fiecare generație ajunge la aceleași experiențe fundamentale. Iubire, pierdere, moarte, întrebări despre sens, ca și cum ar fi prima oară. Uimirea, surpriza nu dispare niciodată, pentru că nu există un răspuns final care să o rezolve, să o închidă definitiv, chiar dacă mulți pretind altfel. Fiecare om ajunge la experiențele mari ale vieții sale proaspăt, dezorientat și fără niciun manual. Și arta, spune Camus, reproduce exact asta. Când Camus scrie în Străinul despre un om care trăiește lucruri pe care nu le poate justifica, sau în romanul Ciuma, despre oameni prinși într-un rău colectiv pe care nu l-au ales, el reproduce acea uimire. Ce simplu și ușor ar fi dacă ar fi venit cu explicații și cu garanții, nu? Și tu, citind cărți cu teme existențiale, când te lovești de marile momente ale vieții tale, nu te simți mai puțin uimit de existență, dar prin expunerea la artă, prin identificarea cu ce conține ea, poate te simți mai puțin singur în uimirea ta. Descoperi că altcineva a stat în fața acelorași lucruri fără să le rezolve și că a ales să rămână prezent, a ales viața. Iată de ce spune Camus că uimirea rămâne, dar devine într-un fel mai puțin înspăimântătoare. De ce contează asta? Pentru că noi trăim de regulă cu o presiune internă puternică de a rezolva, de a clarifica și a trage repede o concluzie. Am trăit bine sau am trăit greșit? Am meritat sau nu am meritat? Ce sens a avut relația asta? Iar Camus spune că tocmai această cerere de răspuns final este o mare capcană. Lumea oferă doar o revenire continuă a acelorași structuri. Iubire, pierdere, alegere, regret, uimire. Artistul autentic, în loc să fugă de această repetare sau să o rezolve forțat, o primește ca pe materialul lui de lucru. Aceasta e revolta lui. Revolta împotriva tentației de a simplifica viața până la o formulă care să închidă complet întrebările. Și ce legătură are asta cu viața unui om obișnuit, te poți întreba? Camus a scris romane, a încercat în ele să-și găsească răspunsuri și să-și rafineze perspectiva asupra lumii. Dar eu nu sunt niciun fel de artist și viața mea nu are nimic spectaculos. Nu o să-mi dea nimeni premiul Nobel pentru literatură. Ce legătură există între cele prezentate până aici și suferința emoțională și de sens a unei persoane care traversează criza de la mijlocul vieții? Și acum ajungem la miezul a ceea ce am vrut să aduc în episodul acesta. Tot ce am spus până acum e despre scriitor. Cum a trăit, ce a gândit, ce a scris și ce poate fi verificat în carte. Dar de acum urmăresc logica lui mai departe, într-o direcție spre care el nu a mers explicit. Dar eu o fac ca psiholog, care prezintă o ipoteză de lucru și o cheie de interpretare pe care o las deschisă dezbaterii. Întrebarea pe care mi-am propus-o a fost asta. Dacă opoziția dintre totalitarism și artist funcționează la nivel politic și cultural, cum funcționează ea la nivel personal? Dacă o societate poate deveni totalitară față de membrii ei,
Poate un om deveni totalitar față de propria lui viață? Eu cred că da. Și cred că asta e ceea ce se întâmplă și în criza de la mijlocul vieții. Și am să explic aplicând conceptele lui Camus la spațiul psihic. Iată, putem înțelege totalitarismul interior ca modul în care îți conduci propria viață ca pe un sistem închis, cu un ideal absolut, justificând sacrificii reale în numele unui viitor care trebuie să vină. Ai hotărât la un moment dat ce înseamnă o viață reușită. Poate că era o carieră sau o familie sau un statut social, o variantă a eului tău pe care o admirai și pe care voiai să o transformi în realitate. Și de atunci ai executat planul. Ai învățat, ai muncit, te-ai sacrificat. Lucruri reale, prezent real, dorințe reale, toate în numele acestui ideal. Despre asta este prima parte a vieții. Revolta originară, refuzul de a trăi o viață fără sens, dorința de a construi ceva, e legitimă. Trebuie să pornim de undeva, nu-i așa? Dar, la fel ca în orice revoltă pe care o descrie Camus, vine un moment în care mijloacele devorează scopul. Este poate punctul în care vocea care spunea inițial pot alege să vreau mai mult, începe să sune ca o voce care spune trebuie mai mult, altfel totul a fost în zadar. E mai mult sau deloc? Vine un moment în care idealul devine atât de acaparator încât orice semnal de alarmă din interior, oboseală, îndoială, dorința de altceva, e tratat ca o amenințare de eliminat. La mijlocul vieții, materialul sacrificat prezintă nota de plată. Psihicul nu uită că a fost pus deoparte și revolta pe care o simți, acea rezistență surdă, nelocalizabilă, care protestează fără să știe exact împotriva a ce, e de fapt o revoltă împotriva propriului tău totalitarism interior. Nu neapărat împotriva partenerului sau a carierei, a corpului sau a destinului tău, ci împotriva sistemului pe care l-ai construit tu însuți, peste sistemul exterior și în care viața ta reală s-a simțit treptat din ce în ce mai îngustă, cu alegeri forțate din ce în ce mai evidente. Dar cum arată ieșirea? Camus ne-a lăsat deja tipologia și ea funcționează și la nivel personal. Urmărește-mă în continuare să vezi cum. Cum spuneam mai devreme, există omul care, când realizează că a trăit prea mult sub dictatele unui ideal propriu, alege negația totală și exemplificam mai devreme despre cel care își dă demisia sau își lasă familia, adică, pe scurt, acționează precum poetul Arthur Rimbaud, care se duce în Africa și nu mai scrie nicio poezie. Dar poate mai des întâlnim omul care suprimă revolta și continuă să execute planul, da? Omul care îndură, care înghite în sec și strânge din dinți pentru a merge mai departe. Cel care nu se oprește atunci când îl doare. Acesta este, dacă ar fi să facem o paralelă cu modelul lui Camus, realistul socialist al propriei vieți, persoana care a cedat complet ideologiei interioare. Și există mai rar omul care devine artistul propriei vieți. Cel care ia o altă cale, diferită de a renunța la tot sau a o lua de la zero sau de a suprima orice protest interior. Artistul propriei vieți este cel care identifică, fără panică, cu o atenție reală, ce anume din sistemul lui interior nu mai e al lui. Persoana care devine conștientă de ce anume reguli a preluat din altă parte, ce a preluat de la părinți, de la cultura în care a crescut, nu contează exact de unde. Atitudinea de artist este cea care îl încurajează să examineze ce limite sunt reale și ce limite îi sunt impuse. Și după ce se lămurește, trece să le modifice cu intenție, fără să distrugă ce e viu. Încheia pe care ți-o propun. Artistul interior lucrează cu materialul real al vieții sale, cu biografia, cu alegerile deja făcute, cu relațiile care au existat în viața respectivă și cu tot ce a trăit până în acel moment.
Și acest material brut este precum marmura sculptorului sau precum imaginile poetice. De la acesta pornim cu sarcina de a-l transforma, fără să-l negăm și fără să-l judecăm ca fiind imperfect, inferior sau lipsit de sens. Și ca să fie complet clar ce înseamnă asta în practică, vreau să subliniez că nu trebuie să fii artist, nu trebuie să scrii, să pictezi sau să compui ceva neapărat. Gestul artistic pe care ți-l propun, pornind de la Camus, este disponibil oricui. Este momentul în care te oprești să te uiți la viața ta, fără să o înfrumusețezi sau fără să o condamni, fără să cauți rapid o concluzie care o să o facă suportabilă, ci cu onestitate. Cu aceeași onestitate cu care Camus, de exemplu, s-a uitat la personajul Meursault din romanul său Străinul. Un personaj atipic, cu o lume interioară diferită de a cetățenilor supraadaptați. Uite, să ne imaginăm că te uiți la viața ta cu onestitate și te întrebi: am fost contabil 30 de ani și nu știu dacă asta a contat. Sau îți spui: copilul meu a crescut și nu vede că trăiește greșit, iar eu deodată nu mai contez pentru el și nu am cum să-l ajut. În astfel de situații, este important să nu te grăbești să găsești explicații gata fabricate, cum ar fi în cazul contabilului că așa e viața, n-am avut noroc sau nu s-a putut altfel. Sau în cazul părintelui care își poate zice: sunt un părinte ratat, nu a contat ce am făcut pentru copil sau influența mea a scăzut și acum alții îl influențează și eu nu mai contez. Revolta autentică, ne învață Camus, înseamnă tocmai să refuzăm să falsificăm realitatea, să rămânem cu starea aceea pe care să o lăsăm să vină cu sensul ei, când e gata. Adică să rămânem în contact cu ce este real, chiar când realul doare. O metodă de a nu mai falsifica realitatea am prezentat-o pe larg în episodul din Camera Membrilor. Se numește Autoexaminarea psihologică prin scris, metoda lui Joan Didion, și poți vedea episodul acolo. Acum noi revenim la ceea ce spune Camus în carte, că a crea înseamnă a-ți da o formă destinului. Materialul rămâne ce este. Tu ești cel care îi dă o formă cu toată onestitatea față de ce a fost, ce s-a pierdut și ce a mai rămas. Asta presupune să te apropii de realitatea ta dezvrăjită, să renunți la narațiunile consolatoare și la justificările comode, la povești despre tine însuți care fac viața mai ușoară, dar mai puțin adevărată. Și din ce rămâne după această curățare, să construiești ceva. O decizie, sau să alegi o direcție, sau să aprofundezi o înțelegere mai precisă despre ce vrei de acum încolo. Și mai e ceva esențial în figura artistului interior, ceva pe care îl văd ca pe una dintre cele mai dificile capacități psihologice. Aceea de a menține tensiunea fără să o rezolvi prematur. Și vreau să accentuez asta, pentru că tensiunea este sursa operei. Ea nu trebuie rezolvată repede. De asta am și făcut acel episod de podcast despre cum să stai în criză, nu cum să ieși din ea. Pentru a accentua această etapă, fără de care procesul de individuație nu merge mai departe. Unul dintre cele mai epuizante lucruri pe care le văd în practica mea la oamenii aflați în criză la mijlocul vieții e tocmai nevoia de a rezolva imediat, de a ști răspunsul, dacă se poate după prima discuție. Presiunea aceea de a ieși din incertitudine cât mai repede, în orice direcție, doar să se termine odată cu disconfortul și cu suferința, este foarte puternică. Însă, tensiunea aceea, acea stare de nu știu cine mai sunt și nu știu ce mai vreau, nu este o urgență medicală. Nu trebuie rezolvată ca o febră. Este materialul psihologic care are nevoie de fermentație, exact ca un aluat. Poți face o pâine repede de tot, forțând coacerea, sau o poți lăsa să dospească și să fie pregătită pentru coacere.
Iată de ce pledez eu pentru onorarea artistului interior. Este locul din care ceva real poate apărea dacă îi dai timp și atenție, în loc să îl exterminezi imediat cu o decizie. Revin la Albert. Nu la ce a pătimit, ci la ce a ales. El a trăit cu un corp sensibilizat de tuberculoză, într-o lume complicată de războaie, care îi cerea mereu să aleagă o tabără clară, înconjurat de oameni foarte influenți, care la un moment dat l-au ridicat și apoi l-au atacat. Și în toate acestea, el a scris despre oameni cu toată dragostea pe care o avea. El a iubit Algeria și marea ei, lumina mediteraneană și peisajul aspru al acelor locuri. Când toată stânga intelectuală franceză accepta că crimele stalinismului sunt un preț necesar pentru revoluție, el a spus nu. Oamenii reali nu sunt sacrificabili pentru un ideal abstract, oricât de nobil. Asta l-a costat apartenența, prieteniile și confortul intelectual al epocii. Și în ultimii ani de viață lucra la un roman autobiografic pe care îl numise Le Premier Homme, primul om. Titlul mi se pare genial. Cine este primul om? Primul om a fost Camus. Și ești și tu și sunt și eu. Și fiecare dintre noi, pentru că fiecare ajunge la experiențele fundamentale ale vieții fără manual, fără ca cineva dinaintea lui să fi putut cu adevărat pregăti terenul. Poți avea cei mai buni părinți din lume, cea mai grozavă educație, cel mai bun serviciu și cei mai recunoscători copii. Și tot vei ajunge singur în fața propriei mortalități, a propriei pierderi, a întrebărilor tale despre sens. Nimeni nu poate trăi asta în locul tău și nimeni nu ți-o poate explica în avans. Ești primul om de fiecare dată când experiența te lovește pentru prima dată. Rămâi dezorientat, fără răspuns gata pregătit. Exact ca ființele uimite pe care marea primordială le aruncă pe același țărm, mereu, ca și cum ar fi prima oară. Camus scria acea carte ca să înțeleagă de unde venea și cine era el cu adevărat, dincolo de gloria literară, de cine are dreptate în bătăliile ideologice sau de rolul de scriitor de Nobel și alte roluri pe care viața îi le impusese. Voia să-și scrie autobiografia interioară, să dea o formă destinului său cu materialul real pe care îl avea. Nu a apucat să o termine. Manuscrisul era în portbagajul mașinii care s-a izbit de copaci. Dăm voie să închei cu un alt citat din Omul revoltat. Fiecare încearcă să facă din viața lui o operă de artă. Vrem ca iubirea să dureze și știm că nu durează. Se pare că marile spirite sunt uneori mai puțin înspăimântate de suferință decât de faptul că ea nu durează. Dar cele mai grele agonii ale noastre se termină într-o zi. Într-o dimineață, după multe nopți lungi de disperare, o dorință irezistibilă de a trăi ne va anunța că totul s-a terminat și că suferința nu mai are mai mult sens decât fericirea. Am încheiat citatul. Iată ce descriere onestă a felului în care funcționează viața unui om care a ales să trăiască în ea cu ochii deschiși. Și din această simetrie brută, suferința se termină, dar și fericirea are un final. Nu apare nihilismul, ci o libertate foarte concretă. Libertatea de a alege ce faci cu materialul pe care îl ai în viața asta, fără garanții. Tu ești după 40, 45, 50 de ani și ești și tu primul om în fața acelorași experiențe fundamentale de viață. Revolta pe care o simți, acea rezistență surdă care protestează fără să știe exact împotriva a ce, e semnul că ceva din tine refuză să trăiască o viață care nu e cu adevărat a ta. Astăzi sper că am reușit să mă adresez artistului interior din tine, care sigur încă este viu
și are nevoie să își înțeleagă propria autobiografie și apoi să aleagă felul în care să trăiască de acum. Încă se poate să îți dai o formă destinului cu materialul exact pe care îl ai, fără să-l falsifici și fără să-l abandonezi. Rebeliunea autentică înseamnă asta: să refuzi să trăiești o viață împrumutată, să creezi ceva frumos și adevărat din ce ai, incomplet, fără garanții, dar al tău. Într-o dimineață, după nopțile lungi, dorința de a trăi revine. Camus știa asta. Și tu, care ești încă aici, știi și tu. Îți mulțumesc că m-ai urmărit. Până data viitoare, să trăim ca artiști ai propriei vieți.